Hai la mulți ani, prieteni. Să o lăsăm pe bec un pic prin zăpadă. Haideți, rămâne acolo. Aveți poți aici, să te văd. Sper că faceți bine. Sper că ați ajuns cu bine în 2019, pardon. Dar tot vorbim de 2018. Anul 2018 a fost un an cu un mare challenge pentru toți producătorii internaționali de atomizoare. Și aici vreau să mă refer în special pe stilul Montoulang. Anul trecut, 2018, l-am început Kaifun Prime de la Svoje Mesto. Au mai fost câteva atomizoare, chiar pe sfârșit de an. Atomizoare venite din Turcia. Anul trecut am pus și eu prima dată mâna pe Skyline la Stuttgart. Dar pe finalul anului, pe data de 24, sub bradul meu a aterizat direct din Elveția Squape Enduro. Este un atomizor care vine în două variante, Montoulang, varianta pe care am ales-o eu, să vă o prezint și bineînțeles puteți să achiziționați varianta direct Lang. Asta e altă poveste. Haideți să vi-l arăt aici pe close-up cum vine, tragem câteva concluzii și o să vă spun părerea mea despre Squape Enduro. Direct din Elveția, în ajun de Crăciun, prin UPS, am primit acest minunat cadou. Hai să vedem ce e înăuntru. Babam! Avem, nu sunt pufuleți. Squape de la Statquam. Avem o carte de vizită, un sticker. Îi mulțumesc frumos lui Chris. Am primit și o ciocolățică pentru Georgiana, asta o lăsăm deoparte. Și Squape Enduro, la fel ca și vapor de la Zbora, aici glumeam, din 2012, calitate elvețiană învapat. Avem site-ul producător, foarte frumos acest, cum ne-au obișnuit cei de la Squape. Iar aici avem toți resellerii acreditați pe Europa. Pe spate ce conține pachetul, plus 18 ani. Iar eu vin în fața dumneavoastră cu varianta Squape Enduro Montoulang metele. Haideți să vedem exact ce conține pachetul. Foarte frumos, verdele ăsta Army. Exact ca și la ceasurile elvețiene. Ciocolată, ceasuri, și astăzi vom vorbi în premieră la vapor de la Zbora despre această bijuterie, să-i spunem. Vine exact ca și un ceas scump elvețian. Înăuntru avem atomizorul nostru, pe care o să-l pun deoparte și o să vă arăt exact ce conține pachetul. Mai avem o piesă. Pe concluzie o să vă spun
ce este această piesă și cum trebuie montată. Mai avem această, să zicem, cum să-i spun, bandă din silicon pentru desfacerea atomizorului și de pus la chei. O să vă arăt pe concluzii. Wow! Asta e mare. De obicei, când îmi făceam cumpărăturile de la Ikea, primeam așa ceva. O să vedem ce face. Pentru montarea acestei piese, prima dată, cu pictograme, pentru varianta Mountul Lang, inclusiv pentru varianta Direct Lang Inhale, o cărticică foarte frumoasă. Avem o cutie, un ziploc cu o-ringuri de rezervă și două șuruburi pentru bază, bănuiesc. Și înăuntru, da, frumos, avem, să pun această cutiuță deoparte, avem un manual în mai multe limbi de circulație internațională. Ce să vă explic eu pe close-up, în mai multe limbi, despre acest atomizor numit Squape RS. Un muștiuc, cred că este realizat din Delrin, destul de îngust. O să-l pun că o să-l și măsor. Și atomizorul propriu zis. Conector 510. Pinul ăsta cred că este din alamă. Sunt pe unboxing la început. Haideți să-l și cântărim. Să vedem cât cântărește. Să-l pun așa, ca să nu alunece. Plus piesa asta. Plus muștiucul. Avem undeva la, văd bine, 72 de grame. Bun, haideți să-l și măsurăm. Pe înălțime 47 de milimetri și are un diametru de 24 de milimetri. Orice muștiuc am pus pe el a mers țapăn, orice muștiuc cu două o-ringuri stă fix. În partea de jos avem că nu trebuie aruncat la gunoi, este material reciclabil, Comunitatea Europeană, diferit de China Export, și am un serial aici 03078. Foarte simplu, vă arăt. Avem 3 pictograme, 0, linia care trebuie aliniată când scoatem baza cu aceasta, și aici exact ca la sistemul audio, bineînțeles, avem reglajul de aer. Până o să-i pun un build, o să vi-l arăt pe close-up, din nou, pe setup, ce build punem, piesă cu piesă. Haideți să vă spun câte ceva despre istoria StatQualm, ce squape-uri am avut eu și unde se încadrează acest atomizor. Când vine vorba de Elveția, ne gândim la țară neutră din punct de vedere politic, ne gândim bineînțeles la ciocolată, am aici una mare, ne gândim bineînțeles la Alpi, ne gândim la brânză, ne gândim la trenurile ce străbate Elveția dintr-un capăt în altul, ne gândim la Zurich, la bănci, ne gândim bineînțeles la ceasuri elvețiene, am un Certina, nu e un Rolex, automat ne gândim la cuțitele de armată multifuncționale, ne gândim la dadaism, secolul 20, bum, bum, bum,
Și bineînțeles ne gândim la ce? Unde-i centru Big Tobacco? La Big Tobacco. Ce să facem? Toți am fost fumători. Dar în vaping-ul internațional din 2012, mulți dintre dumneavoastră știți de această firmă, StatQuam. Primul lor produs l-am avut clonă. Nu se găsea și anume, primul lor produs a fost Squape, că de Squape vorbim, V1. L-am avut clonă, așa era în perioada aia, cred că prin 2013 și bineînțeles, nu mult timp după aceea, cam după un an jumate, mi-am luat primul Squape Reload, a urmat, eu mi-am luat varianta mai mică și anume Squape Reload RS. Squape RS. După care, bineînțeles, au apărut Squape X-Dream, parcă, da, Emotion, toate cu variante scurte, a mai apărut un Emotion C, cele care erau foarte colorate și o variantă mai low budget, vorbim de produse premium. Au mai făcut un Squanky, parcă, în colaborare între StatQuam și ceva producători italiani. Și, bineînțeles, varianta MTL, despre care o să vă vorbesc eu. Această variantă au făcut-o, în 15 decembrie au lansat-o, 2018, și varianta Lang Inhale, despre care o să vă invit să vă uitați pe YouTube. Este o scurtă comparație la Todd pe canalul lui între varianta Mountul Lang și mai găsiți mai multe recenzii și la Jay Hayes, mai mulți reviewer care și-au focusat atenția spre celălalt atomizor. L-am aici pe un mod care nu este high-end, este de la Crius, parcă, da, OBS, pardon, nu OBS, Crius era un produs, dă bine cu roșu și foarte scurt o să vă arăt pe close-up cum l-am setat eu. Close-up. Cam așa arată Squape Enduro pe piese. Prima dată o să montăm partea superioară, și anume tancul. O luăm de aici, de la muștiuc. Haideți să vă dau și o dimensiune la acest muștiuc de MTL. Să găsesc ăsta rapid. Are un diametru interior 2,9. Cam așa, 2,85 diametru interior. Deci este un muștiuc realizat din Delrin. Două ringuri aici, stă țapăn, drăguț, simplu și la obiect, destinat stilului Mountul Lang. Cealaltă variantă vine cu un muștiuc mult mai larg. Top cap-ul superior, cu acești doi rinichi pentru alimentare. Chimney-ul, prevăzut cu o-ringuri în orificiile de alimentare și un o-ring mare pe care îți vei roti stânga-dreapta când vrei să alimentezi cu lichid. Bun. Haideți să punem puțin de VG ca să ne ajute să-l montăm mai ușor. Bun. Luăm tancul. Această fantă de aer, stați liniștiți, nu este chiar așa de generoasă. După ce să montăm baza, prima dată punem geamul, o să pun un pic și aici, pe interiorul tancului, simplu, vine cu un singur geam, ăsta e. Ar trebui să fi pus două geamuri din astea Pyrex, după care venim cu o-ringul și îl poziționăm în partea de sus. La fel o să pun niște BG pe el, să nu am probleme. Iar acum, acest șemineu care duce tancul la 2 ml, mai există și un șemineu, în special pentru cei care folosesc varianta direct Lang Inhale, separat se achiziționează, duce tancul, bineînțeles, la 5 ml, ceea ce nu e conform cu legea TPD în vigoare în
țara noastră și nu numai. O să iau, o să-l montez. Să-mi pun o-ring-ul. Și acum o să vă arăt piesa care intră aici, acest mare Allen Key Hex, cum doriți să-l numiți. Și am luat frumos și am început. Asta când îl desfaceți. Când îl montați, pur și simplu vă poziționați o-ring-ul și ușor, ușor el se va fixa geamul. Haide, băi, băiete. Ce se întâmplă? De aici te-am scos. Da, presați puțin, e prima dată când l-am desfăcut. Nu o să faceți operațiunea asta doar când îl curățați și puneți cimneiul la loc. Cu simț la mână, după care un pic cam așa. Și ăsta e tancul dumneavoastră. La fel, v-am zis, partea de sus, pun un pic de lichid, BG, vazelină, ce aveți. Și o să-i punem deasupra top cap-ul. Click în poziție și acum merge foarte ușor. Nu chiar foarte ușor, cât să nu vi se desfacă în buzunar, este suficient. Acesta este tancul. Gravat frumos, Squape, steagul Elveției. Ce este interesant la acest tank? Vedeți că are niște canturi aici, 1, 2, 3, 4, care corespund cu acești pini din alamă de pe bază. El intră într-o singură poziție, iar aici, mare, pentru din ăștia care nu văd bine ca și mine, și aici avem câte o săgeată, care când îl montăm în poziția când trebuie să tragem tancul, este în poziția din mijloc gravată pe tank. Acum ne îndreptăm atenția spre bază. Are acest pin reglabil pe înălțime, cred că este din alamă, dar cred că este placat, ca să nu stai să-l cureți. Pur și simplu îl punem, iau o șurubelniță și o să încerc să-l înfiletez, nu chiar până la maxim. Cu grijă puteți să-l folosiți și pe câteva moduri hibrid. Și bănuiesc că este destul de stabil dacă folosiți ceva pe această bază în Temp Control. Să vă arăt baza. Baza este realizată pe românește din emailată. Este o bază emailată. Este realizată din aluminiu și această vopsea, acest coating non-conductiv, nu-ți dă scurturi, la fel cum ne-au învățat la toate produsele care le-a realizat, în general Squape, aici vorbesc de tancuri, toată baza, cimneiul, totul era făcut din aluminiu, emailat, coating, M-metal, cum îi zic ei, și atunci nu ai probleme cu scurturi. Pe celălalt am pus și Genesis și au fost foarte ok. Vine cu... Iar e interesant, o să vă arăt până o să montez. Aici avem două garnituri foarte mici. Pe aici se alimentează prin poziția de lichid. Când e direct, se alimentează cu lichid. Mai avem aici două găuri prin care, prin lateral, iau chestia asta mai mică, lichidul intră pe aici și prin fiecare lateral îți va umezi, îți va alimenta setup-ul, bumbacul. Și vă arăt când punem coilul. E târziu, e după sărbători, când trag acest material, încerc să fiu coerent. Stați un pic.
O să pun baza. Stați că am găsit aici ceva. Punem baza aici. Și haideți să montăm aceste două șuruburi. Nu înainte să vă arăt exact cum este și la caifun pentru prinderea și a unui fir plat sau indiferent că ai venit aici, dacă se vede, avem două ridicături, două canturi, să zicem, puțin mai înălțate, care te ajută când montezi firul, când strângi, să nu-ți fugă stânga-dreapta. Ok, acum o să prind șuruburile astea. Le-am scos, intenționat să vă arăt cu ce au venit nou. O să încerc cu penseta. Unul, care o să las așa. La fel îl prindem și pe al doilea. Sunt destul de mari. Sunt bătrân eu. Ok, ce montăm pe el? La fel, de la Subom Ship, handmade în România, de către Cătălin Cătănoiu. O să montez pe el un hybrid microfuse Clapton. Îl am deja aici pe un rod foarte scurt. Și ce e interesant, o să vă las acum în compania muzicii, o să găsească colea ceva să pună, să nu vă plictisesc, până o să scot eu hotspot-urile. La fel era cărticica aia care v-am arătat-o, aceasta intră numai într-o singură poziție. După ce v-ați montat setup-ul, pe aici se alimentează, odată faci click cu el, iar această parte va rămâne fix în tang. Wish me luck! Haideți să montăm coilul. Optimize, rearrange, reorganize, define no borderline. See you bright, you can shine. Enlarge your horizon, be your own weapon. Visualize your variations, harmonize your vibrations. Focus on, optimize, rearrange, reorganize, define no borderline. See you bright, you can shine. Enlarge your horizon, be your own weapon. Visualize your variations, harmonize your vibrations. Expansion, concentration, energy, fluctuation, extension, regeneration, energetic pulsation. Travel in time, space, meant to on the face to face. At the force, in disgrace, and the truth will take its place. Fill your world with energy, hey, hey. Harmony and synergy. Fill your world with energy, hey, hey. Harmony and synergy. Explore from other thoughts, change references. Explore differences. Carry this, carry that, even can be born. Feel the heat all around when you hit it on and on. That dispatched universe that collapse in your own. Feel the heat all around when you hit it on and on. That dispatched universe that collapse in your own. Feel your world with energy. Hey, hey. Harmony and synergy. Feel your world with energy. Hey, hey. Harmony and synergy. Aici vedeți aerul și vedeți acea dungă. Acea dungă trebuie să o aliniați la prima utilizare cu linia de pe mijloc de pe atomizor. Puneți frumos până face click. Puțin că mi s-a mutat.
face stânga-dreapta exact ca în instrucțiuni până prindeți poziția din mijloc. După care cred că am bulibășit-o. Da. Haideți că revin. N-am fost un pic m-am grăbit. Ca să scoți piesa înapoi, trebuie să scoți muștiucul, desfaci tot sistemul cu ajutorul acestei chei mari și ușor, ușor îți dai baza înapoi. Haideți să încercăm să-l aliniem. L-am și pus pe un mod. Punem înapoi. E simplu, mi-a reușit, dar când filmez probabil e mai greu să văd exact unde este acea linie. Linia este aliniată cu cea mai mică fantă de aer și haideți să punem tancul. Mergem să vedem exact unde e gravat. Aici și haideți să punem tancul. Asta e doar la prima utilizare. După care, aici în interiorul tancului, vedeți, mai există un o-ring. Există un o-ring în interior care va fixa această piesă pe acest cant. Ok. Bun, aliniem și ușor, ușor introducem în tank până facem stânga-dreapta. Gata, click. În stânga avem închis volumul de lichid și ușor de pe poziția de scoatere a tancului mergem în stânga, dreapta și ne reglăm fluxul de aer strâns spre larg. Haideți să-l și alimentăm și să-l vedem în acțiune. În partea superioară, orice gaură doriți de alimentare, prin cealaltă va ieși aerul din tank. Bun. După care, foarte simplu, impecabil merge acest top cap. Îi montăm un știuc Squape Enduro. Hai să-l vedem în acțiune. Am omis pe cineva. Geiger. Elveția, big up Geiger. Și bineînțeles pe close-up v-am spus că acest tank are capacitatea 2 ml, adică TPD. Nu, am greșit acolo. Chris mi-a trimis varianta de 5 ml. Dacă îl achiziționați din Europa, fie Anglia, am înțeles că este pe creme de vape, sau din orice țară membră TPD, aveți posibilitatea să vă achiziționați separat, nu e foarte scump, ca și accesoriu, vă achiziționați coloana, că nu putem să spunem că e un chimney, partea interioară și vă transformați tancul, ați văzut pe close-up cum se montează, de la 2 la 5 ml. Bun, ca și experiență a mea, chiar în urmă cu vreo 2-3 ani, acest atomizor a fost, vorbesc aici de RS, prima dată am avut RS-ul, după care am luat Reload-ul, Squaper-ul, varianta 2, care le folosesc de ceva timp. Au fost pe lângă atomizorul realizat în România, ce aici vorbesc de GEM, de marcă GEM V1, realizat, care în principiu se alimenta din ambele părți. Acesta avea o bază, știți, la cearmă e pastila aia asemănătoare cu Squape. Sunt cât de cât similare. Aici am avut un aer puțin mai mare, adică 3,5 mm, cea mai mare gaură de aer. Pe asta l-am setat Genesis, undeva la 0,7 și aici am, bineînțeles, pe bumbac. Arată super ok pe boxul de la Denny Codes. Dar astăzi vom vorbi despre Enduro, ce a venit nou. Eu nu am mai avut un atomizor de la un atomizor Squape fără filet. Ce mi-a plăcut la el foarte mult, este foarte bine realizat, finish-ul
îmi aduce aminte de primul Squape de V1, când aveam urmelele de mașină. Foarte bine, foarte industrial, are un look așa minimalist, foarte ok, e pe gustul meu. Dar să vorbim ca funcționalitate. Ce mi-a plăcut foarte mult la el, au dispărut față de orice atomizor găsiți pe piață. Aici ai o inginerie elvețiană, nu mai ai filet. Ce filet mai ai? Ai conectorul 510 și posturile de plus și de minus, atâta mai ai. În restul totul este pe o-ringuri, lubrifiați-vă foarte bine o-ringurile, click, aici e o poză de la Rotterdam, unde am petrecut o noapte întreagă alături de acest atomizor automat. Am rămas și cu lichid pe a doua zi, capacitate 5 ml, mountul Lang, înăuntru am lichidul meu pe care testez aproximativ toate tancurile de mountul Lang, și anume Reserve Tab de la Top, 9 mg nicotină. L-am avut și pe avion, l-am blocat în poziția de 0, nu am avut nicio problemă, nu a curs. Când am ajuns în afara aeroportului, click și nu am avut absolut nicio problemă. Ca și design, este un design, m-am spus, minimalistic, față de multe atomizoare, inclusiv Skyline, inclusiv Gem, cu umplere pe deasupra, trebuie să dai ceva jos, pui deoparte. Aici pur și simplu îl pui pe poziția 0 și ușor, mie merge foarte ușor, top cap-ul de sus de alimentare cu lichid, alimentez cu lichid, are două valve generoase, prin una iese aerul, prin una ți l-ai alimentat, nu ți se inundă, de foarte multe ori uit să-l închid. La varianta mountul Lang trebuie să pui puțin mai mult bumbac, pentru că oricum este un tank pe sucțiune, un vacuum tank. Dacă pui mai mult bumbac, liniștit, poți să nu mai dai pe poziția 0, l-am umplut, am tras două pufuri, nu mi se inundă. Despre aromă, asta este esențial. De aceea testez cu lichidul ăla de 9 mg, în special atomizoarele de mountul Lang. Chris m-a întrebat ce variantă vreau, am zis mountul Lang, varianta metele. Aroma, mi-a fost frică, fiind un traseu de la rezistență, deși rezistența nu e jos, are o bază destul de generoasă, să zicem 75%, de aici vine, îți vaporizează lichidul, totuși e un traseu lung. Mi-a fost frică că pierde la aroma, acum e la modă, toată lumea vor tancuri cât mai mici, chiar pe mountul Lang, e gen doggy, gen destul de mici, mulți iau reducții, să fie cât mai aproape de rezistență. Din punctul meu de vedere, personal și subiectiv, e foarte, foarte ok la aromă. În schimb, foarte multă lume a zis că nemai având chimney-ul așa, dum, să zicem, unde se elimină condensul, unde crește aroma, nu. Absolut deloc. Pentru mine, am testat o grămadă de atomizoare, este foarte, foarte ok. Îi dau de la 1 la 10, 9 îi dau la aromă, cel puțin pe tutunoase, pe arome de tutun. Am testat inclusiv ceva arome, un mix, de exemplu, de fructe cu cooling effect. Se simte foarte ok, redă foarte, foarte bine aroma. Despre throat heat, aici părerea mea este că pentru mine am fost foarte mult timp un fan de TH, să simt, deși am rămas 60% pe stilul metele, vorbesc de dimineața până seara, alternez între Lang Inhale restrictiv și metele. TH-ul este totuși, cel puțin pe 9 mg, pe build-ul care l-am pus în el, Microfuse Clapton-ul ăla din 1080, mi se pare un TH prea strong. Aerul este undeva de la 0,7 la 1,7 mm. Foarte mult timp, inclusiv la cele două Squape, te duci până în 3,5 mm. Întotdeauna
cei care mă cunosc știu că sunt un fan de Mont Blanc puțin mai aerat. Aici, într-adevăr, l-am ținut doar pe maxim. Dacă încerc cel puțin la 9 mg să-l strâng un pic, o să-mi dea un TH mult, foarte, foarte strong. Este foarte smooth aerul. Nu fluieră, e foarte plăcut. Îl simți la mână, îl simți, frate. Oricum îl ții, îl simți că este un atomizor. Dacă vă plac atomizoarele mici, nu e de voi. Chiar dacă o să vină a terța persoană să vină cu tot felul de accesorii, un bell cap, steam tuner, sunt mai mulți care fac, nu e de voi. E un tank zdravăn, un tank solid, de unde și numele, Enduro. V-am spus de TH, este ok, probabil o să scad un pic nicotina, dar am ținut să-l testez pe lichidul pe care îl cunosc. Și acum să vă spun și câteva aspecte care ar putea să fie pentru, v-am spus, mărimea. Am început cu mărimea. Unii spun că ar fi prea mare. Ce probleme am întâmpinat cu el? De multe ori când l-am alimentat, în primele dăți, uitam să-l deschid. Îl alimentam cu lichid, imediat dădeam să dau fire. Totdeauna trebuie să vi-l deschideți, că altfel când dați fire cu el închis pe poziția 0 se va inunda. Deci aia clar, bine, e o prostie. Nu pot să spun că este un con. Chestii negative, din ce am mai vorbit și cu câțiva prieteni din cercul nostru, ar fi, orică am fost noi obișnuiți cu China să-ți dea. Problema este foarte greu, chiar dacă pentru România sau să ții într-o țară unde nu ai un reseller autorizat, dacă cumva, deși e foarte bine protejat, dacă ți-ai spart geamul, ar fi fost foarte ok să mai vină cu un geam de rezervă. Încă o sticlă nu costă foarte mult, încă o sticlă, un geam de rezervă. Muștiucul, mie cel puțin, eu prefer muștiucele chiar la ăsta mare, îmi place muștiucul ăsta gravat frumos. Muștiucul ăsta a fost așa între, n-a fost chiar de metele, dar iubesc muștiucele de inox. Asta e un muștiuc de Delrin care nu dă urât, poți să-l pui pe un mod, arată foarte bine pe Denny Box. E un muștiuc de Delrin, este un muștiuc top de metele, nu te face, nu e mic, nu e scurt, nu atingi tancul. Cam atât, prea multe aspecte negative nu ai ce să. Este un tank foarte, foarte bine realizat din punctul meu de vedere. Este un tank frumos, este un tank care necesită totuși, având diametru de 24, ceva moduri cu conectorul 510 puțin mai mare, baza mai mare. L-am pus inclusiv, am aici un Congestus, arată foarte, foarte bine. Bineînțeles, am schimbat muștiucul cu o baterie 26 whatever, o baterie mare. Sunt obosit acum când trag și sunt după o răceală foarte, foarte cumplită. De aia nici nu pufăi prea mult, că e nicotină multă. Ăsta este și motivul care am venit puțin mai târziu cu recenzia la acest atomizor de top. Din partea mea primești un mare big up. Este foarte simplu de builduit, nu trebuie, chiar dacă ai mâini mari, automat îți montezi un build, nu o să spui pe el, poate pe varianta de Langhihel poți să spui, dar nici acolo nu build-uri foarte mari. Îl văd mai mult un atomizor de RLI, un atomizor single coil de RLI. E cine a avut Squape, cine e fan de Squape, este un must-have. Trebuie neapărat să ai acest atomizor. V-am spus, top la aromă, TH, tot din ce este confecționat este perfect. Îi mulțumesc frumos lui Chris, mulțumesc frumos Elveția, mulțumesc
stat cu Alm că mi-a trimis acest atomizor. Sunt foarte curios de Squape mecanicul de la Squape. Cu siguranță în viitor, în primăvara asta o să vreau să-mi achiziționez ca să-mi fac un setup frumos. Până data viitoare, Zbora, România, Vapon.